Salutare tuturor, eu sunt Dr. Bogdan Moldoveanu și vreau să vă urez bun venit la un nou episod al review-urilor Endodonție cu pasiune. Înainte de a începe, aș vrea să vă mulțumesc pentru că ne urmăriți, dar mai ales pentru că interacționați cu noi. Am primit toate mesajele pe care le-ați trimis și vreau să vă mulțumesc pentru ele. M-a bucurat foarte mult să văd că o sursă de mărire în endodonție, dar nu numai, este cât se poate importantă și nu numai pentru noi. Și da, vă dau dreptate în tot ceea ce mi-ați spus. În stomatologie, când discutăm despre magnificație, nu există doar microscopul operator, pentru că lupele pot într-adevăr să reprezinte o alternativă de succes. Dacă te afli la început de drum, eu știu foarte bine că resursele sunt limitate, iar atunci decizia pe care o vei lua în ceea ce înseamnă achiziționarea unui sistem de mărire este mai dificilă. Și eu am trecut prin asta. Vreau să spun că în momentul în care am terminat facultatea, mi-am propus să-mi achiziționez primul sistem de magnificație. Și nu a trecut foarte mult timp. La aproximativ 3 luni de când am promovat examenul de licență, aveam în mână primele mele lupe. La acel moment am încercat să iau cea mai bună hotărâre și nu ați vrea să credeți că acele 3 luni au trecut degeaba, ci am profitat de timpul respectiv pentru a studia piața, pentru a mă documenta. Și nu mică mi-a fost mirarea când am văzut că informațiile prezente în România nu sunt nici pe departe abundente. Și atunci am luat decizia care mi s-a părut cea mai de bun simț. Am ales lupele care erau cele mai potrivite pentru mine din punct de vedere economic. Acum, evident că nu v-aș putea sugera să faceți același lucru, ci din contră v-aș sugera să vă uitați la acest review pentru a lua hotărârea potrivită. Cu toate astea vreau să vă spun că cu acel sistem de lupe am reușit să lucrez pentru următorii 2 ani până când mi-am achiziționat primul microscop operator. Astăzi vom analiza împreună 2 modele de lupe tip galilean. Iar dacă nu știți ce înseamnă asta, permiteți să vă spun mai întâi că pe piață veți putea găsi 2 variante de lupe. Cele tip galilean și cele tip prismatic, care se mai numesc și tip keplerian. Lupele tip galilean sunt lupe care sunt de regulă formate din 2 lentile. Aveți o lentilă concavă care este orientată către ochiul operatorului și o alta convexă care este orientată către capătul ocularului. Sunt lupe care de regulă vă asigură o adâncime a câmpului suficient, o dimensiune a câmpului iluminat din nou cât se poate de bună și o mărire care este situată între de 2 ori și 3,5. În anumite situații foarte rare putem avea chiar și lupe tip galilean cu 4 ori. Ceea ce însă aș vrea să rețineți este că lupele tip galilean sunt lupe mai eficiente din punct de vedere economic comparativ cu cele prismatice. Asta înseamnă că au un cost mai redus și în același timp sunt mai ușoare, ceea ce poate să fie un element important când vă gândiți la ergonomie. Lupele tip prismatic oferă medicului un nivel de mărire mult mai generos, de regulă cuprins între valori precum 3 ori sau 6 ori. Însă sunt lupe pe piață care pot oferi un nivel de mărire de până la 8 ori. Modul în care aceste lupe sunt alcătuite este de asemenea diferit, întrucât în interior avem 2 lentile convexe. Vreau să rețineți de asemenea că aceste lupe sunt de regulă mult mai grele comparativ cu lupele tip galilean și au și un cost mai important. Dacă sunteți pe punctul de a vă achiziționa primul sistem de mărire, vă invit să urmăriți acest review pentru că poate Zumax SLF Sport sau Zumax SLH urmează să fie prima pereche de lupe care vă va permite să vedeți endodonția cu alți ochi, la propriu. Lupele SLF Sport. Aceasta este cutia, nu una premium, o cutie simplă de carton cu câteva informații menționate aici, cum ar fi lotul de producție, modelul de lupă, nivelul de mărire, distanța focală și desigur data la care a fost produsă. Dacă vom întoarce cutia, o să găsim logo-ul producătorului, câteva informații specifice, împreună cu denumirea lupei, nivelul de mărire, distanța focală și aici în plus găsim și descrierea tipului de ramă. Da? Avem o ramă Sport, vedeți aici Sports Frame. În interiorul cutiei de carton se află cutia de transport din plastic. Iar dacă vorbim despre plasticul din care este făcută, nu e cel mai bun, dar nu e nici cel mai nasol plastic. Deci în calitatea este una medie. Informații nu prea găsim pe această cutie. Singurul element care vă oferă ceva este acest sticker care îl vedeți la acest nivel, iar informațiile prezente aici sunt exact cele care le găseați și pe cutia de carton. Adică avem lotul de fabricație, denumirea lupei, nivelul de mărire cu distanța de lucru și data la care lupa a fost fabricată. E o cutie destul de basic, aș spune. Modul în care se deschide această cutie nu este nici pe departe unul plăcut. Practic, ceea ce va trebui să faceți este să prindeți aceste balamale, să trageți către voi, iar apoi să împingeți capacul în sus. Marea mea preocupare este cu faptul că ele sunt realizate din plastic. Ca urmare, mă întreb de câte ori le veți putea deschide până când se vor rupe. Și dincolo de asta,
mă întreb ce anume se va întâmpla atunci când ele se vor rupe. Deoarece nu veți mai putea închide acest capac sau nu veți mai putea sigila capacul, mai bine zis, iar apoi transportarea lupelor s-ar putea să devină o corvoadă. În interior, cutia arată mult mai bine. Mă bucur foarte mult să vedem acest burete, care în mod cert va proteja lupele atunci când le vom transporta dintr-un loc în altul. În cutie mai găsim lupele per se, în această pungă de plastic, iar sub ele avem o pungă ce conține o șurubelniță și diferite șuruburi, o lavetă și manualul de instrucțiuni. Laveta pentru curățarea lupelor este neinscripționată în niciun fel. Lucru destul de ciudat, deoarece până acum orice pereche de lupe sau de ochelari mi-am cumpărat, toate au venit împreună cu o lavetă branduită. Aparent, cei de la Zumax nu au considerat oportun să investească în așa ceva. Punga cu șuruburi și șurubelniță este utilă în cazul în care, la un moment dat, se slăbește vreun șurub din construcția lupelor. În acel moment el va trebui strâns și pentru a putea face asta nu va trebui să trimitem lupele către distribuitor, ci vom putea să ne ocupăm noi de situație. Ceea ce mi-a plăcut foarte mult este că aceste lupe vin în configurația standard cu aceste protecții din cauciuc pentru lentile. Foarte tare! Vă spun din propria experiență că ele urmează să vă fie cu adevărat utile. Întrucât se va întâmpla, și nu o singură dată, să nu depozitați lupele în cutie, să le lăsați pe masă în momentul în care ați terminat de lucru cu pacientul. Atunci, o mișcare neglijentă, fie cu mâna, fie poate cu un aparat, va duce la lovirea lupelor și de ce nu la zgârierea lentilor. Evident că nu vă doriți așa ceva și iată că aveți protecția necesară. Acestea, după cum bine ați observat, sunt lupe tip flip-up, ceea ce înseamnă că ele sunt montate pe un mecanism tip balama ce permite ridicarea și coborârea lor. Aceasta este o mișcare importantă pentru că îi permite operatorului ca în momentul în care dorește să discute cu pacientul să facă acest lucru cu ușurință printr-o singură mișcare, nefiind îndepărtarea lupelor și apoi repoziționarea lor la nivelul capului. Orice lupă tip flip-up va reprezenta mereu o variantă mai accesibilă economic pentru că vom avea un cost de producție mai redus, deoarece realizarea lor nu implică în niciun fel o personalizare. De exemplu, aceste lupe, pornind de la un preț de achiziție de 350 de euro, sunt o opțiune viabilă pentru toți cei care cochetează cu o astfel de investiție. Printre avantajele acestui tip de lupe, aș vrea să menționez distanța interpupilară care este complet reglabilă. Totul se realizează de la nivelul acestor două comutatoare, distanța interpupilară putând fi împinsă între un minim de 50 de mm și un maxim de 75 de mm. În acest fel, aceste lupe vor putea fi utilizate de mai mulți operatori. De exemplu, dacă vă gândiți să le achiziționați împreună cu colegul de cabinet, iar apoi să le folosiți alternativ, ei bine, acest lucru este posibil. Totodată, o distanță interpupilară ajustabilă înseamnă că în momentul în care veți dori să faceți un upgrade și să vindeți aceste lupe, o veți putea face cu maximă ușurință. Deasupra veți putea observa un comutator care este utilizat pentru un alt reglaj fin al acestor lupe. Este vorba de o mișcare foarte delicată pe verticală, pe o distanță de 6 mm. Aici, în față, pe balama, veți găsi inscripționat nivelul de mărire și distanța de focalizare, elemente pe care voi le veți decide în momentul achiziției. Pentru acest model de lupe, opțiunile vă sunt mărire de 2,5 cu o distanță focală de 340 de mm și un câmp vizual de 80 de mm sau mărire de 2,5 cu o distanță focală mai mare de 420 de mm și un câmp vizual mai mare de 100 de mm. Dacă vă gândiți la o mărire de 3, atunci la o distanță focală de 340 de mm veți avea un câmp vizual de 70 de mm, iar mărire de 3 cu o distanță focală de 420 de mm înseamnă un câmp vizual de 84 de mm. Pentru măririle de 3,5, distanța focală de 340 de mm înseamnă un câmp vizual de 60 de mm, iar mărire 3,5 cu distanță focală de 420 de mm înseamnă un câmp vizual de 72 de mm. Hotărârea pe care o veți lua cu privire la mărire este strict legată de ceea ce urmează să faceți în cabinet. Întrucât dacă veți practica preponderent tratamente restaurative, o mărire de 2,5 sau 3 vă este mai mult decât suficientă. Dacă însă vă gândiți să efectuați și tratamente endodontice, 1, 2 sau de ce nu poate chiar 3 pe zi, e bine, atunci aveți nevoie de lupe care să aibă o mărire de 3,5. Musai! Distanța de lucru o veți decide în raport cu înălțimea pe care o aveți. Cu cât sunteți mai înalt, cu atât distanța dintre câmpul de lucru și lupe va crește și iată cum în această situație veți avea nevoie de o distanță focală mai mare. Dacă sunteți o persoană mai mică de statură, atunci o distanță focală mai mică este ceea ce vă trebuie. Alegerea greșită a distanței focale va impacta într-un mod cumplit ergonomia. Și dacă tot discutăm despre ergonomie, aceste lupe vă mai oferă un avantaj important.
Faptul că ocularele sunt înclinabile și nu fixate în ochelar. Așadar, în funcție de cum vă poziționați în jurul pacientului, veți putea mereu să mențineți o poziție corectă prin înclinarea sau nu a lupelor. Haideți să vă arăt o altă chestie foarte faină. Aici, la nivelul ramei, în spatele lentilor de protecție, aveți aceste lentile care pot să fie cu prescripție. Altfel spus, dacă sunteți purtători de ochelari și nu suportați lentilele de contact, așa cum este și cazul meu, veți putea să lucrați liniștiți fără ochelari cu aceste lupe, fără niciun fel de compromis oftalmologic. Ramele sunt foarte frumoase, finisate cu mult bun gust. Ceea ce mă nemulțumește însă este acest cauciuc de care este atașat șnurul pentru susținere. În primul rând, faptul că este deschis la capăt și nu sudat sau nu face corp comun cu cauciucul șnurului poate reprezenta o adevărată problemă, întrucât, iată, poate oricând să iasă. Imaginați-vă că ați rămas cu lupele la gât, mergeți în birou pentru a avea o discuție cu pacientul sau pentru a analiza niște fișe de tratament, pixul din mână vă cade pe jos, vă aplicați după el, iar în acel moment șnurul se desprinde, iar lupele ajung pe podea. Nici cauciucul de la nivelul suportului pentru nas nu este cel mai grozav. Un pic prea mare și un pic prea dur. Ce speram să mai văd suplimentar la nivelul acestor rame era un mecanism de culisare pe orizontală, către exterior, așa cum avem la majoritatea ramelor de ochelari. Pentru mine, ramele sunt perfecte, însă mă gândeam la ceea ce vă spuneam puțin mai devreme. Dacă veți realiza achiziția cu intenția clară de a lucra alături de alți colegi, e bine, folosind aceste lupe, poate nu toți veți avea aceeași mărime a capului. Poate pentru unii dintre colegii voștri, ramele vor fi prea largi, iar pentru alții prea strâmte. Un mecanism de adaptare era binevenit și reprezenta o completare perfectă a ceea ce înseamnă versatilitatea oferită de reglarea distanței interpupilare. Dacă trebuie să vorbim despre dezavantajele acestor lupe, probabil cea mai mare problemă este legată de greutatea lor. Cu 98 de grame, după 9 ore de purtare, este posibil să resimțiți ușoare neplăceri, îndeoseb la nivelul gâtului și nasului. De asemenea, fiind lupe tip flip-up, datorită distanței dintre lentilă și ochiul operatorului, avem de-a face cu un câmp vizual diminuat în raport cu alte modele de lupe. A doua pereche de lupe pe care o vom analiza nu reprezintă nimic mai mult decât varianta SLF Sport, dar cu capelină, pe care producătorul a denumit-o Zumax SLH. Cutia în care vin aceste lupe, cu nimic deosebită față de cutia pe care v-am arătat-o puțin mai devreme, același carton care nu este grozav, aceleași informații, logo-ul producătorului, lotul, denumirea produsului, treapta de mărire, după care avem distanța focală și, nu în ultimul rând, data la care au fost produse lupele. Odată ce deschidem această cutie de carton, lucrurile se schimbă într-un mod radical. Pentru că da, acum avem în sfârșit o cutie adevărată de transport, care mie personal îmi place foarte mult și mi se pare perfectă pentru cei care lucrează în mai multe cabinete și zilnic trebuie să care cu ei aceste lupe dintr-o parte într-alta. Este cu adevărat o cutie heavy duty. Pe lateral nu veți găsi multe informații inscripționate, de altfel ceea ce era pe cutia de carton veți găsi și la acest nivel. Haideți să vedem cum se deschide cutia. În primul rând, senzația aceasta de a ridica aceste balamale din metal este incomparabilă cu ce a trebuit mai devreme să facem pe acea cutie din plastic. Accesoriile din interiorul cutiei sunt identice cu cele pe care le-am arătat mai devreme, cu cele care le-ați găsit în cutia lupelor SLF Sport. Singura noutate o reprezintă aceste rezerve cu burete, despre care am să vă vorbesc în cele ce urmează. Din momentul în care scoatem lupele din cutie, ne dăm seama de un avantaj imens, pe care este evident că acest sistem de mărire îl are în comparație cu lupele SLF, și anume greutatea. Aceasta nu mai este o problemă. Deși evident că pe ansamblu aceste lupe sunt mult mai grele, sprijinul fiind pe capul medicului, confortul operator este unul net superior. În ceea ce privește lupele propriu-zise, nu avem niciun fel de modificare. Comutatoarele prezente la lupele SLF sunt identice precum cele prezente la lupele SLH. Capelina însă ne aduce posibilitatea unui nou reglaj, și anume poziționarea lupelor pe verticală. Practic, crește versatilitatea lor, pentru că, da, nu cu toții avem o proporție de aur când vine vorba de etajele feței. Un alt mare avantaj al lupelor tip capelină este faptul că veți putea lucra cu ochelarii dumneavoastră fără niciun fel de problemă. Nu mai trebuie să-i dați jos atunci când veți începe să lucrați cu lupele, apoi să dați jos lupele pentru a putea lua ochelarii și așa mai departe. Capelina prezintă de asemenea un plus atunci când discutăm despre adaptarea pe capul purtătorului. Pentru că mai devreme vă povesteam despre brațele ramelor care nu asigură acea mișcare pe orizontală și care ar putea în anumite situații să le dea mari bătăi de cap practicienilor. Nu există așa ceva aici. Practic aveți aceste două rotițe care vă vor permite să configurați capelina pentru orice purtător. Totul printr-o simplă rotire.
Și vreau să vă mai spun ceva. Indiferent de cât de tare va trebui să strângeți capelina, ea va continua să rămână confortabilă, deoarece aveți aceste protecții textile interschimbabile pe care vi le-am arătat un picuț mai devreme și în cutie. Foarte drăguț din partea celor de la ZoomMax că vă oferă rezerve în pachetul standard, deoarece este evident că la un moment dat veți transpira, iar aceste pernițe vor trebui spălate. Ei bine, când le veți băga în mașina de spălat pe unele, le veți avea la îndemână pe celelalte. Ele se schimbă cât se poate de ușor. Trageți și cam asta e. După cum probabil ați văzut până acum, sunt un mare fan al lupilor tip capelină, pentru că acestea prezintă toate avantajele lupilor tip SLF, cele cu ramă de ochelar, și niciunul dintre dezavantaje. Și sincer vă spun, pentru un cost de achiziție cu doar 100 de euro mai mult, eu consider că e o investiție bine meritată. Greutatea, vă spuneam că nu este niciun caz o problemă, pentru că aceste lupe se sprijină pe cap și la cele 269 de grame pe care ele le cântăresc nu veți avea niciun fel de problemă din punct de vedere ergonomic. Singurul dezavantaj al acestor lupe tip SLH mi se pare acest plastic negru. Nu-mi pare a fi deloc calitativ, comutatorul este realizat de asemenea din același plastic negru și mă gândesc cum va rezista el în timp la proceduri de dezinfecție zilnică. Acum că ați văzut ambele variante de lupe și sunt sigur că v-ați hotărât pe cea care este potrivită pentru voi, permiteți-mi să vă spun că această achiziție solitară nu este suficientă pentru a păși în lumea minunată a magnificației. Mai aveți nevoie de ceva. De o iluminare potrivită a câmpului operator. Iar lumina de la unit nu este niciun caz pe măsură, indiferent de cât de performant este unitul sau lumina pe care o aveți montată pe acesta. Și știu ce îmi veți spune: Bogdan, eu o să-mi cumpăr acum sistemul de lupe și mai văd eu când o să cumpăr și lumina dedicată. Ei bine, v-aș sugera să nu faceți lucrul ăsta, pentru că lumina trebuie să vină la pachet cu lupele. Altfel, dacă vă veți achiziționa doar lupele, tot ce veți reuși să faceți cu ele este să vedeți un dinte mai mare, însă mai întunecat. Practic, nu veți putea să lucrați cu lupele și în acest mod nu veți putea să rentabilizați investiția. Iar apoi ceea ce va urma este evident: frustrare din partea medicului. Acum că ne-am lămurit că avem nevoie de o sursă de lumină, permiteți-mi să vă vorbesc despre HL8200. Asta e cutia, același carton, nimic deosebit, logo-ul producătorului, denumirea produsului și un serial number. Cam asta e tot ce găsim pe cutie. Cutia noastră, chiar dacă este din plastic, pare mult mai calitativă comparativ cu ce am văzut până acum. În primul și în primul rând îmi place că are mâner. Ca urmare, transportarea ei dintr-o parte într-alta se va face cu multă ușurință. Apoi, aceste balamale colorate în portocaliu îmi dau impresia de a fi destul de rezistente. Nu cred că se vor rupe tare curând, așadar nu mă îngrijez cum am făcut-o la cutia lupelor SLT care v-am prezentat un picuț mai devreme. Dacă deschidem acum cutia, ce vedem? Din nou burete. Foarte bine, pentru că trebuie să protejăm conținutul. Bravo și felicitări celor de la ZoomMax care s-au gândit să pună atât de mult burete în toate aceste cutii. Apoi avem acumulatorul nostru pentru sursa de lumină, elegant, frumos, alb cu negru. Avem lumina noastră LED, ambalată în acest fel, în această pungă. După care avem diferite adaptoare, pentru că sursa de lumină poate fi utilizată cu mai multe sisteme de lupe și aici vedeți că avem adaptoarele pentru lupele SLT, fie ramă sport, fie ramă din titan. Și desigur adaptorul de care vom avea nevoie pentru a utiliza această sursă de lumină cu lupele despre care am discutat noi astăzi, respectiv SLF și SLH. Avem un manual de instrucțiuni pe care vă recomand să-l lecturați înainte de a începe să lucrați cu această sursă de lumină. Acumulatorul trebuie încărcat și iată că aici avem cablul de încărcare pentru bateria noastră. Desigur, avem aici și cablul care va conecta sursa de lumină către baterie. E un cablu destul de flexibil și rezistent și acesta îmi place cât se poate de mult. Imediat am să vă arăt cum îl veți utiliza. Și evident nelipsita șurubelniță împreună cu 2-3 șuruburi. Și cam asta a fost tot conținutul nostru. În rest, buletele ăsta îmi place foarte mult. Acesta este acumulatorul nostru. Nu foarte mare, nu foarte mic. După cum puteți observa, el este în două culori, alb aici în față și dacă îl întoarcem găsim acest negru. Sincer să fiu, nu știu ce să spun despre alegerea cromatică a celor de la ZoomMax. Mi-ar fi plăcut să-l văd tot ca fiind o nuanță de gri sau acest negru, pentru că albul, deși este foarte frumos, se va putea zgâria destul de ușor, iar zgârieturile se vor vedea destul de urât pe această suprafață lucioasă și nu mată. Acumulatorul nostru se va porni foarte simplu. Apăsăm acest buton. În momentul în care bateria funcționează, un LED se aprinde la acest nivel pentru a vă indica acest lucru. Rețineți însă că acest LED este cât se poate de important, întrucât el vă va semnala și momentele în care bateria este pe punctul de a fi epuizată.
Intensitatea luminii se reglează de la nivelul acestui comutator, iar aici în stânga aveți locul unde veți putea introduce cablul care va alimenta becul LED. Dacă vom întoarce bateria, vom găsi de asemenea orificiul unde va trebui să introduceți cablul de încărcare și un alt LED care vă va indica faptul că într-adevăr bateria se încarcă. Un element care nu mi-a plăcut absolut deloc la această baterie este clipsul de prindere. De ce credeți că nu mi-a plăcut? Pentru că este din plastic. Nu știu de ce Zumax insistă să facă toate aceste elemente din plastic. Pentru că, din punctul meu de vedere, este destul de logic că în momentul în care vom flexa de 100, 1000, 2000 de ori această bucățică, la un moment dat ea va ceda. Iar în acel moment bateria nu o veți mai putea lega de pantalon sau de halat, ci practic va trebui să o țineți mereu în buzunar. Cred că era mult mai elegant să introduc aici o bucată de metal cu arc, așa cum știm că găsim la majoritatea bateriilor disponibile pe piață. HL8200 este o sursă de lumină cât se poate de versatilă. Vreau să vă spun că se poate utiliza cu maximă ușurință și cu alte modele de lupe produse de către alte companii, precum Zeiss, Orascoptic, Grendelmayer și așa mai departe. Distribuirea corectă și omogenă a luminii este foarte importantă în obținerea unui câmp iluminat corect, care să vă permită un nivel maxim de recunoaștere a detaliilor, fără gradienți cromatici și cu un contrast ridicat. Unul dintre cele mai importante aturi pe care această sursă de lumină le deține este referitoare la greutatea sa, care este una cât se poate de scăzută. Vă rog frumos să vedeți cum odată ce am mutat sursa de lumină pe lupele prezentate anterior, greutatea acestora se modifică foarte puțin. În acest fel putem să fim siguri că ergonomia și funcționalitatea de care avem nevoie în timpul tratamentului nu vor fi în niciun fel afectate. Această lumină are o intensitate de 30.000 de lux la o distanță de lucru de 20 de cm. Iar cu o baterie complet încărcată vei avea ocazia de a lucra cu ea timp de 6 ore. Ceea ce înseamnă că pe parcursul unei zile de lucru cu siguranță vei avea posibilitatea de a realiza și tratamente restaurative. Iar în acele momente, pentru a preveni întărirea prematură a materialului compozit, îți recomand să folosești filtrul portocaliu. Trebuie doar să cobori clapeta și poți lucra în siguranță. Punem punct aici acestui episod și ca de fiecare dată vreau să vă mulțumesc pentru că ne-ați urmărit. Și în același timp doresc să vă încurajez să ne transmiteți în continuare mesajele voastre. Ele sunt foarte importante pentru noi, pentru că ne ajută să înțelegem ce ați vrea să vedeți în cadrul următorilor episoade, dar în egală măsură ne permit să vedem ce trebuie să îmbunătățim de la un episod la altul, astfel încât produsul pe care îl livrăm pentru voi, cei care ne urmăriți, să fie unul conform standardelor. Dacă îți place ceea ce facem și ai vrea să ne ajuți, nu trebuie să depui foarte mult efort, dar sunt ferm convins că știi deja lucrul ăsta. Un like, un share, un subscribe ne sunt arhi suficiente. Iar dacă ai vrea să asculți mai multe de la mine, nu uita de podcastul Dinți, Canale și Cafele, locul unde savurăm o cafea delicioasă și discutăm despre business, hobby-uri, pasiuni și viața dincolo de microscop. Ne poți asculta în librăria ta audio preferată, fie că este Apple Podcast, Google Podcast, Stitcher sau Spotify. Din 2 în 2 săptămâni voi avea câte un invitat special alături de care voi discuta subiecte integrare mai diferite. Eu am încredere că ceva care să te intereseze se află acolo. Ascultă-ne și dă-mi un feedback. Sunt chiar interesat să aflu opinia ta. Până data viitoare, nu uitați, tot ce faceți, faceți cu pasiune.